Dacă crezi asta, oprește-te. Crezi că dacă postezi zilnic, sigur o să-ți crească contul? E fals. Realitatea e că poate o să ai noroc să-ți ajungă un videoclip viral, dar dacă nu faci conținut bun, degeaba. Nu o să-și amintească nimeni cine ești. Hai să-ți dau un exemplu logic. Pun pariu că ai văzut și tu măcar odată un video plictisitor de genul ăsta, care doar derulează poze dintr-o locație. Întrebarea mea e, ții minte cine l-a postat sau cum se numea locația? Cel mai probabil, nu. Așa că degeaba postezi zilnic dacă videourile tale nu au sens și nu captează atenția. 3 postări bune pe săptămână pot avea un impact mult mai mare decât 7 fără sens. Chiar și dacă postările nu ajung virale din start, cu siguranță la conținutul bun, oamenii reacționează și te țin minte, adică îți clădești o imagine în fața publicului tău țintă. Asta este mult mai valoros pe termen lung. Asta înseamnă, de fapt, creștere reală. Și pe asta se bazează, de fapt, marketingul. Pe strategie. Vrei să-ți crești urmăritori rapid? Urmărește-mă, pentru că spun toate lucrurile care chiar funcționează în online. Sau dăm mesaj pentru o strategie făcută special pentru tine.